Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi, la solicitarea dumneavoastră, vorbim despre cum să gestionăm anxietatea. Anxietatea este diferită de senzația de teamă, frică. Frica apare în relație cu un obiect amenințător sau o situație amenințătoare în care este posibil să pățim ceva rău. Anxietatea, pe de altă parte, aparține în exclusivitate minții și se referă la o proiecție în viitor nedefinită. Practic, știm că ne e frică, dar nu știm de ce anume și, în orice caz, în momentul respectiv, nu se întâmplă nimic amenințător. Ca atare, anxietatea aparține doar viitorului. Este ceea ce noi ne reprezentăm în viitor și se desprinde de prezent. Spre deosebire de teamă, care, așa cum spuneam mai devreme, este raportată exclusiv la prezent. Anxietatea apare în ultima vreme din ce în ce mai des. Da, putem să ne legăm și de condițiile sociale vis-a-vis de toate evenimentele sociale care au fost mai puțin plăcute, care au implicat amenințarea vieții în sine, a noastră și a celor dragi. S-a creat un climat de teamă, un climat de nesiguranță, iar nesiguranța stimulează teama, ceea ce este firesc. De fiecare dată când ne simțim nesiguri, trăim frică, pentru că ne lipsește controlul, ne lipsește siguranța. Nevoia de a fi sigur este o nevoie bazală, o nevoie fundamentală, printre primele nevoi pe care le avem încă de când ne naștem și durează pe toată viața. Este nevoia de siguranță și nevoia de confort. Atunci când, într-un fel sau altul, contextul vieții mele este amenințat în diferite feluri, chiar și prin nesiguranța a ceea ce am în prezent, se provoacă teamă, se provoacă anxietate. Puțini dintre noi știu însă să gestioneze anxietatea. Cum putem să facem să scăpăm de stările de teamă? Ei bine, un răspuns logic ar fi să ne creăm siguranță. Poate primul răspuns pe care l-ați da ar fi cum? Pentru că mediul nu susține siguranța. Este adevărat. Mediul nu susține siguranța în toate cazurile. Mai mult decât atât, nu putem fi utopici și să ne imaginăm că putem avea o siguranță absolută sau control absolut ca să putem să ne gestionăm siguranța. Pe de altă parte, tot ce există în această lume și în această viață are mai multe efecte posibile. Orice resursă are și o parte pozitivă și o parte negativă. Orice situație poate fi văzută și dintr-o perspectivă pozitivă și dintr-o perspectivă negativă. Atât timp cât anxietatea apare, înseamnă că avem o perspectivă negativă. Nu putem avea doar o perspectivă pozitivă la tot ce este în jurul nostru sau la tot ce ni se întâmplă, pentru că am fi de-a dreptul fanteziști și utopici. Și știm foarte bine, cu cât ne distanțăm mai mult în fantezii de realitate, cu atât șansele să se spargă această bulă a fanteziei și să fie mult mai dureros. Categoric, este nevoie de o perspectivă realistă. Primul lucru pe care îl facem când avem anxietate este să ne reîntoarcem în prezent, adică să ne punem întrebări. În mod concret, în acest moment, se întâmplă ceva amenințător? În mod concret, acum, cum sunt? Cum mă simt? La ce mă gândesc? Care este mediul meu exact? Este primul lucru pe care îl facem ca măsură de urgență. Se numește reîntoarcerea în prezent, reîntoarcerea în realitate. Adevărul este că tot ceea ce facem în viața aceasta, chiar dacă ne facem planuri de viitor sau chiar dacă tânjim sau suntem nostalgici după ceva din trecut, totul se derulează în prezent. Și adevărul este că singurul lucru pe care îl putem corecta sau controla este propria persoană doar în prezent.
Astfel ne plimbăm pe axa timpului, pentru că anxietatea vorbește despre viitor, întotdeauna în viitor. Nu pot să fiu anxios, speriat, temător de ceva ce a fost. Da, o experiență negativă poate să-mi provoace o senzație sau anticipare neplăcută de teamă pentru viitor. Dar este ceva ce nu s-a întâmplat încă și totul se derulează doar în mintea noastră. Ca atare, este important să ne reîntoarcem în prezent, în permanență. O parte din tehnicile psihologice, orientarea mindfulness, vorbește mult despre acest lucru. Ele par puțin utopice. Cum să fii zen într-o lume care pune presiune pe tine? Ei bine, nu este nici zen, iar în toată această lume care pune presiune, întotdeauna există soluții. Indiferent prin ce situație trecem, indiferent cât de dură, de negativă ar fi, soluțiile există. Poate nu le vedem și mai ales frica, teama, anxietatea, exact asta fac. Reduc posibilitățile. Senzația care se trăiește în timpul anxietății sau în timpul episoadelor de anxietate este de neputință și de o perspectivă care nu ne dă soluții. Singura posibilitate este doar ceva rău. Ei bine, niciodată nu există acest lucru. Da, avem situații iminente pe care le trăim în acel moment, de aceea este frică, nu mai este anxietate. Anxietatea însemnând o perspectivă negativă, sumbră chiar, a viitorului, presupune și face loc în același timp să avem și o perspectivă pozitivă. Dacă facem un exercițiu și vis-a-vis de lucrurile care ne sperie, ne gândim la cel mai rău lucru care se poate întâmpla și încercăm să schimbăm un pic perspectiva asupra sa, vom vedea că nu mai este chiar atât de dramatic. Repet, și întotdeauna mă voi axa pe acest lucru. Este importantă perspectiva realistă, adică primul lucru înainte de toate trebuie să fac o analiză a situației. Când am un atac de panică, pentru că atacul de panică apare subit, spontan, senzația este de pericol iminent și de posibilă moarte. Apare tahicardia, amețeala, îngustarea spectrului, nu mai suport oamenii în jurul meu și mi-e teamă că o să mor sau că o să mă îmbolnăvesc, într-un fel care să ducă la moarte. Primul lucru pe care îl fac atunci este să respir profund și să mă gândesc ce se întâmplă cu mine în acel moment. Ce anume mi-a generat această stare? La ce m-am gândit? Ce anticipare am avut? Sunt foarte multe cazuri în care anxietatea apare și în relațiile de cuplu disfuncționale, care cumva tensiunea s-a acumulat atât de mult încât duce cu gândul la perspectiva separării, iar aceasta creează o stare de anxietate, poate chiar atacuri de panică. Ei bine, nici măcar o despărțire nu este atât de rea dacă luăm în vedere aspectele sale pozitive sau pur și simplu ne uităm mai cu atenție la motivele care conduc către separare. Întotdeauna trebuie să ne gândim la ce merităm. Poate suna puțin rupt de subiect, însă, în realitate, anxietatea vorbește despre nu merit să mi se întâmple ceva bun. Dacă mă gândesc la ceea ce merit din toată situația negativă pe care o am, îmi revine și sentimentul de neputință și îmi crește capacitatea de adaptare. Ca să pot să scap de anxietate, este important să am o capacitate de flexibilitate și adaptare totodată. Este important să am tendința de a găsi soluții. Bun, chiar dacă nu găsesc în acest moment vreo soluție, nici măcar una foarte bună sau nici măcar una care să pară cel puțin bună, asta înseamnă că sunt mult prea implicat în perspectiva negativă și ceea ce trebuie să fac este un pas în spate. Un pas în spate nu de negare și nu vorbesc despre a trăi doar în prezent, ci despre a mă ancora în prezent. Pentru că, într-un fel, este când trăiesc în prezent și îmi fac planuri de viitor ca să mă motivez să merg mai departe către ceva plăcut,
interesant și către ceea ce îmi doresc să obțin ca să mă reprezinte, să mă valorizeze și să mă mulțumească. Și în alt fel este când aleg ca prezentul meu să fie constrângător. Poate să fie constrângător, într-adevăr, realmente, dar și atunci când este constrângător înseamnă că ceva din mine s-a schimbat, nu mai susține contextul acela și asta înseamnă că trebuie să-mi ascult nevoile. Vorbesc despre nevoi, nu vorbesc despre impulsivitate, pentru că deseori persoanele care trăiesc anxietate sunt persoane impulsive, sunt persoane care se grăbesc. Nici să gândim un lucru de 100 de ori nu este bine, pentru că mi înfrânează capacitatea de a acționa. Cel mai bine este să mă uit în interiorul meu, dar la modul sincer. Ce anume s-a schimbat și ce mi-aș dori să schimb? La ce mă gândesc și ce mă constrânge în momentul prezent? Poate ceea ce mă constrânge nu este atât de constrângător și poate există o soluție de compromis. De cele mai multe ori, primii pași vor fi în soluțiile de compromis. Niciodată nu o să vină o soluție panace universal care să rezolve toate problemele dintr-o dată. Nu, totul se face în pași mărunți, pentru că noi oamenii suntem un ansamblu, nu suntem bucățele. Nu suntem doar o nevoie sau doar un mediu sau doar un om într-un anume mediu, ci suntem ansamblu de gânduri, percepții, nevoi, așteptări, dorințe. E adevărat, este o calitate și totodată o abilitate să pot să aștept, să pot să programez, să pot să planific și mai ales să mă țin de planificări pe termen lung. Însă singurul lucru care îmi poate oferi siguranță în această lume plină de nesiguranță este propria persoană și doar propria persoană. Atât timp cât am încredere în abilitățile mele, în capacitatea mea de a gestiona lucrurile, de a rezista, de a face față, este suficient ca să scap de anxietate. Asta nu înseamnă că îmi va mai fi niciodată frică de nimic. Ba da, va fi, dar nu va fi atât de copleșitoare și nu va fi blocantă, pentru că întotdeauna există șanse și există resurse. Chiar dacă la un anume moment schimbările interioare și schimbările de mediu provoacă la accesarea unor resurse de care poate nu eram conștienți sau poate nu le-am folosit niciodată, niciodată nu e prea târziu să le folosim și să le încercăm. Nu trebuie de asemenea să ne speriem de perspectiva în care, începând ceva nou, s-ar putea să nu meargă foarte bine din prima. Da, este normal, pentru că totul se construiește în pași, încet, câte un pas și lucrurile se reglează pe parcurs. Atât timp cât, repet, există încredere în forțele proprii. Doar așa putem avea o siguranță reală într-o lume în continuă schimbare. Mediul nu trebuie să ne aștepte. Mediul nu trebuie să ne ofere condiții ca noi să ne dezvoltăm. Nu, totul ține doar de noi. Ține de ceea ce vrem să obținem. Și până la urmă ține de dacă vreau să am anxietate sau nu vreau să am anxietate în mod real. Pentru că atunci când am anxietate, obțin și beneficii. Și ca să renunț la anxietate, până la urmă poate să fie un prieten de nădejde, anxietatea, care să mă stimuleze să fac niște lucruri și care totodată să aducă oameni lângă mine. Este o alegere destul de dificilă să renunț la anxietate, pentru că asta înseamnă că trebuie să-mi asum contextul vieții mele și să-mi asum limitele mele. N-aș spune chiar neputințe, pentru că, indiferent dacă nu este perfect ceea ce facem, important este că facem și ne perfecționăm pe parcurs. Astfel, totul este vorba despre felul în care mă raportez la propria mea existență și propria mea nevoie. Aleg sau nu aleg să am anxietate? Aleg o viață fericită sau aleg să-mi fie frică? Ambele au și riscuri, au și beneficii și totul ține de moment și de controlul momentului.
Vă recomand să aveți control pe momentele dumneavoastră și pe nevoile dumneavoastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare rămâneți în echilibru.